Salut băieți, Julian Căștălău, un episod din seria noastră de vloguri. Car vloguri. Car vloguri. Am fost la școală today. Ca să ne luăm chestii. Chiar oricum nu o să avea nevoie. Nu o să ne folosească. Ești șmecher aici, bă, știu. Să fie acolo. Țavă! Goală. Da. Suntem bine, băieți. Suntem bine. Da, hai bun. Dacă nu cade ăla de acolo, sănătate la neamuri. Și așa are buba. Telefon sau sport? Sau capul meu? Telefonul. Acum, uite capul tău, nu știu. I can't do... Hai, păsat. Hai, de ce? Hai, Urul Logan. Da, țineți-mă. Băi, vreau un microfon sau niște lavaliere sau ceva. Ne auzim și noi. Am zis că luăm lavaliere, nu? Lavaliere doar, nu. Chit că dau vreo 200 și ceva de ceva. Dacă nu o punem, noi ce să punem? Punem microfonul în cameră. Să capteze sunetul de acolo. Da. Nu merge așa? Da. Mi-a dat și ora asta, nu e ora la noi. Trebuie setat în puie mei, logic că nu-i 2 dimineața. E AM sau PM? Exact. Vinem, îi nu-i. Păi nu-i... Uite Tudoran! Da, pe bune cu aia, Și ea era! Am crezut că, bă, e ceva mare, glumești, nu știu. Opa, stai că e pe bune. Eram la călătorie, băieți. Nu călcam, moș. Hai moș. Hai moș. Spală, dragă, mașina, spală mașina. Șterge-o bine. Spunem ce vei. Am și eu o box de asta mai mare. Găsiți? Liberă. Mai mare, nu-i mare. Aia mare cred că e ocupată. Aia mare, da, eu le-am cam ocupat. Take this. Nu, a meu e Take mult this. funcțional în timp ce conduce să moară. Păi nu. Spală mașina. Revenim. Hai, spălă mașina. Hai. Iesă-tă! Da, revenim. Yeah! Asta pot să o lași. Ia-ne la loc! Ia la loc! O trebuie să mă învăț să-i fac o legătură. Nu cu sârmă. Scoți! Asta am pus. Să-i aranjez o leacă cămăruța. Altă viață, tati! Altceva? Din Suceava, satul mare, de la mare până la cel mai mic, știți ce zic? Fără limite se definește, toată lumea ne privește cum pasiunea ne unește. Ca împing dorința neînțeleasă și presiunea de pe margine ne apasă, e scântei. Să fii sigur, nu dăm greș, ne viteză să ne urmărești, iar când stăm pe loc, nu te mai oprești. Ești aprinsă ca scânteia la benzină și n-am nicio vină, că toți banii bag în mașină, yeah. Eleroane, jante, lupă și xenoane, softuri, hai nu facem ofturi. Totul e de vis, teroare ca în Paris. Țeavă full inox, o auzi și-n vis, dar n-am mai zis. Uită-te în spate
sunt modificate și o steaua ne zâmbește. Pasiunea ne unește peste tot, de cu noi ne urmărește. Ofea și colant, fie la bus sau trabant, nouă ne plac toate dacă sunt modificate. Când ne vezi, întorci capul după noi, poc, poc, calibru 762, cerc după cerc. S-a încis motorul și betonul în parcare, dăm tonul, basă vor bagaje și-a zborul, yeah. S-a extins fenomenul, gândul ne unește. 1 pentru 1, 2 pentru mașini, 3 pentru pasiunea care crește și drift sau derapaj, controlat, asfaltul nepătat. Raro și poliția, țeava și motorul, nu prea le simt dorul. Când dezactivăm controlul la sutele de cai, mașina își ia zborul, totul e modificat, unicat. Când ne vezi rămâi șocat, yeah. Suntem o familie, nu brigadă, drept dovadă, iată-ne în stradă noi. N-avem leac nici antidot, nu ne opri la stop. Suntem ieșiți din tipare, numai timpul poate să ne separe, da. Dă muzica mai tare, bagă tare în difuzoare, orele să zboare pe răcoare și pe soare. Hai, pleacă că îți dă meroare și te doare, nu ne înțelegi, poate data viitoare. Ziua în garaje, seara în anturaje, he. Asta viața, așa ne place, mașina ne satisface. Dar să vezi cum trage și cum întoarce, dacă îți dăm o șantă pe dațui la capace și nu sparge, băi. Nu e ficțiune, e fix pasiune. Seara nu stăm pe la semafoare, facem cercuri în parcare. Asfaltul e încins, momentul prea intens. Când ne risipim în fumul dens, Ofea și colant, fie la post sau trabant, nouă ne plac toate dacă sunt modificate și o steaua ne zâmbește. Pasiunea ne unește peste tot, de cu noi ne urmărește. Ofea și colant, fie la post sau trabant, nouă ne plac toate dacă sunt modificate și o steaua ne zâmbește. Pasiunea ne unește peste tot, de cu noi ne urmărește. Eastern Side Beats, the producer. Să mai porni de greu? Câte minute avem aici? Ciudat. A? Acum. Deci nu știu ce are numai asta. 024? Tu mai ai stocare? Tu aveam? Partea bună, telefonul meu merge! Hai să nu mai filmăm 4K. Hai să ne întoarcem camera. Ce rezultă ținem camera? 1030. Nu știu. Problema că s-o filmare. Păi nu. Cristi! Băi, Cristi, bă! Mă mâncă câine! Gata, bă, lasă-o. Hai, lasă așa, așa. Așa, băi, s-am revenit. Aparent mi s-a oprit tot țărul. Cămărușca. Cămărușca. Da, partea bună, acolo, un Doodles. Spălă mașina? Stai, atâta pochito. O să vezi bine, mă. La mine îți vede bine numai că... Deci și tu mai în cadru. Așa. Mai implicat aici în acțiune. Eu sunt implicat. Emoțional. Na. N-ai habar. Poți? I can exit. Can you? Da, yes, can you? You can. Am dat drumul la muzică, mi-a oprit filmarea. Frate... Telefonul meu știe să asculte muzică în timp ce filmează. Nu pot să cred. Între timp, telefonul lui. Dacă apeși butonul ăla, o să opresc filmarea. Tanti. Traversam cu Tanti. Da, uneori. Uneori. Dă de aici. Hai, acolo e altceva. Aici merge. Altceva? Da, da, când e camera întoarsă, cine mama să dea de acolo? Asta este. Câte repite nu știam caietul? Relativ. Fac în pauză la filmare la tine, că trebuie să mă duci până la baie. Să
să mă fac baia ca o franțună la tine. Hai, ba, eu nu. Ok. Something nothing. Săptămâna asta, dacă mă aștept Dumnezeu, aș vrea să schimb și eu ambreiajul la mașină de distribuție. Se vreau să schimb de când am luat-o, da? Doamne, aș să schimb săptămâna asta, că am și bani. O să-mi cumpăr distribuția. De când o schimba farul, becurile și are faza lungă, frumoasă, parcă îi las pe mai mulți numai să dea flash. Da, să știi. Să știi că da. E la modul, știi, bă, eu nu mă flexez, te las să treci, dar vezi ce becuri faine am. Da, îți place, nebunule, îți place. Ca asta îți place. Ce să faci? Mai vrei și asta filmare? Mă gândeam. Deci doar butonul play, mă oprești filmare. Asta buză. Audi, plec de aici. Hai, vin tramvai. La dracu ce, în tramvai. Nu pleacă. Are cât dracu are? 4 metri, 5 metri, cât are? 15, 20. Mașina are 4 metri, să știi. 4 metri. Păi da, 4 metri are Loganul și... Poate 40 de metri. E vreo 10 Loganuri. Morții lui. E mic, pula mea. Bă, unde... Da, am dat cu capul în telefon să mă imaginează cum ăștia care au detai de SLR-ul la cap. Sunt mari. Vrei să plecăm în vapor? Hai, măta! Pune Opel-ul. Hai, cum mă? Ia când stau acolo. Nu am oprit aer condiționat. Să vezi pe cameră cum am plecat. Și pe asta de aici. Da, se vede. Bă, și schimbăm mereu și distribuția sau să-mi iau GoPro? Schimbă dracu cu ambreiajul, distribuția, butule. Băieții lucră. Să muriți voi puneți caturi de alea iar. Cred că le dau jos. Ca spiră după Băi, el. dar dă din pula mea, mă pui în față. Nu, pun. Oh. Le pun la loc. Oare cât nu or să țină? Mai să mai faci, vezi? Da, Mai sunt? da. Nu, de aia, că ea lucrează. Ah, handicapați de noi nu văd, trebuie să dăm mai la dreapta. Tot nu văd, că tramvaiul ăla. Nu, e liber. E liber. Na. Cât să fiu, n-ai cât să fiu. E scârțit. Papuci pedalic sus. Aia. E din show, orice mă sumă. 8 în cap. Ma. Pace, țavă. Ma. Am mers la consumile astea, știi? Am văzut. Serios? Uite vecinul. Salut-i! Bă, te închizi, da, măti! Se răstoarnă. Bă, ce-i de handicapat? Scuipam tot bordul, să nu-mi la picioare. Am scuipam tot bordul. Fără cu precipitații. Asta este. Tancu, Holboca, Albița, Tomești, stătea alea, Pomelnicov a făcut aici peste... A, băi! Ăsta a trecut, s-a băgat, nici nu s-a uitat. Băi, bleat! Băi, suca! Ce băză? Ce-mi faci? Îl redeschid. Nu e de la el, nu cred că e de la el. Da, nu e de la el. E să ne căruța, e mărișelul. E, căruța! Ferbe, ca durăm.
Dar ăla chiar se duce la fier vechi. Știu. În mod neironic, ăla chiar se duce la fier vechi. Știu. Asta ar fi un clip plin de copyright, dacă nu mi-l dă YouTube jos. De aici o să vă tai camera din față, că nu trebuie să știți voi exact unde stă vărul. Ba da, că cum? La mine cum a filmat? La care Hai, două mă. Hai, acolo. Cine zi nu să te caute? Eu știu. Da, frumos. Știu asta. Cu o chestie nouă la mașină. Da. Te dus. Uite o dubă. Uite o gaură. Ce caută sprintarlăul ăsta aici? Și tras cap. Da, roata din față picistă. În șanț. Așa o parcare lateral. Poate nu bag și un șanț. Ar fi de preferat. Cam asta o să fie. Ai, Cred că o să încheiem acest carvlog aici. Hai Cred să că veți da. la spălătorii și să vedem ce a ieșit când s-a întâlnit mare, nu. Am pus asta, da. Îngerașul meu ce mi-a dat Dumnezeu. Doamne ajută să vetezi asta cum trebuie, că îl bate în doi. Doamne ajută să meargă Adobe Premiere cum trebuie. Îl bade în doi, îmi pun Mac în loc de Windows. Ne pișăm pe Windows Update. Da. În altă ordine de idei, dacă nu dați like, sunteți gay. Da. Altă ordine de idei, ne vedem data viitoare. V-am pupat. Pa! Era tare să nu meargă! Era tare să nu meargă, mă uitam la camera. Merg, nu? Ce limba e aia? Poți să răspunzi. Da, Și tu, pa.